Zona în care a avut loc transmisiunea în direct cu Radu Mazăre a fost înconjurată de turiștii curioși să-l vadă pe primarul celebru în toată țara, în carne și oase. Odată ce intervenția lui Mazăre s-a încheiat, oamenii au dat năvală să-și facă poze cu el. Baia de mulțime s-a transformat rapid într-o coadă pentru fotografii. Turiștii și-au adus repede și copiii pentru a-i imortaliza alături de Radu Mazăre. Bă, dar plânge moldovenul ăsta la mine, nu poți să-l ții, de? Cine-i face poze? Cu greu s-a lăsat Mazăre rupt din brațele amatorilor de poze suvenir. Până la urmă le-a spus turiștilor că este așteptat. Hai, că mă așteaptă o gagică, nu pot să stau aici.